Bună dragilor, bine v-am găsit! În cadrul acestui tutorial îmi propun să vă povestesc despre partea aceasta de filters. Dacă deschidem această opțiune, puteți observa că avem posibilitatea de a pune un filtru pe graficele prezentate pe toate paginile existente în raport, pe pagina actuală existentă în raport sau, dacă dau click pe un grafic, pot să pun un anumit filtru și strict pe graficul selectat. Acum, haideți să vedeți cum funcționează. În primul rând, aș dori să setez un filtru strict pe această pagină a raportului, pentru că, după cum vedeți, această pagină se numește matematică informatică, iar datele din această pagină sunt pentru toate cele 4 secții pe care le are școala. Prin urmare, eu aș dori să văd doar datele referitoare la secția de matematică informatică. Prin urmare, am să mă duc aici pe această opțiune de Filter on this page și am să adaug această parte de secție. Am să selectez matematică informatică. După cum vedeți, au rămas doar datele referitoare la elevii care fac parte din secția de matematică informatică. Dacă doresc să schimb secția, trebuie doar să modific în partea aceasta. Acum, dacă dorim să evităm situațiile în care cineva dorește să facă aici o modificare, de exemplu, vrea să vadă datele pentru științele naturii, dă click și nu observă că a rămas și științe sociale selectate. Prin urmare, aici avem datele pentru 2 secții. Deci dacă dorim să evităm această situație și să facem posibilă apăsarea pe o singură secție, atunci va trebui să marcăm această opțiune de aici, prin care nu o să putem selecta 2 secții în același timp, ci o singură secție. Și atunci nu va mai exista această posibilitate de a avea 2 secții pe aceeași pagină. Vedeți, chiar dacă mut, nu îmi rămâne și opțiunea selectată anterior valabilă. Bun. Aceasta este opțiunea de Filter on this page. Acum, am să o scot de aici și am să adaug în partea aceasta să vedem cum acționează asupra paginilor următoare, asupra slide-urilor următoare. După cum vedeți, în acest slide avem secția de științele naturii. Aici este filtrat după secția de științe sociale, iar în acest slide este filtrat după secția de filologie. Acum, dacă adaug un filtru în această parte, va filtra automat și în celelalte slide-uri. Adică și aici, și aici, și aici, și aici. Îl adăugăm și să selectăm matematică informatică. După cum vedeți, aici mi s-au modificat datele. Haideți să vedem ce s-a întâmplat în celelalte slide-uri. După cum puteți vedea, nu avem date. Motivul pentru care nu avem date este pentru că avem aici un alt filtru, un filtru de științele naturii. Problema este că acest filtru de On All Pages este mai puternic decât filtrul care acționează asupra paginii. Adică acest filtru On All Pages este mult mai puternic decât acest filtru On This Page, în sensul că acționează asupra lui. Însă, totuși, și acest filtru își păstrează o parte din putere, dacă aș putea spune așa, și cumva cele 2 opțiuni se bat cap în cap. Din acest motiv nu avem date aici și dacă vedeți în momentul în care am selectat, când am deschis acest filtru, mi apare faptul că nu pot să văd științele naturii, pentru că eu am un filtru care acționează asupra tuturor celorlalte pagini, însă totuși, pentru că eu am selectat anterior aici științele naturii,
nu o să-mi prezinte datele nici pentru matematică informatică, nici pentru științele naturii, dar cumva mă ghidează să selectez matematică informatică, acesta fiind filtrul pe care eu l-am selectat să acționeze asupra tuturor paginilor. Și atunci, dacă eu modific, am datele pentru matematică informatică. Deci, cumva, acest filtru on all pages este mai puternic decât acest filtru on this page. Și la fel, acest filtru on this page este mai puternic, dacă aș putea spune așa, asupra filtrului care acționează asupra unei singure vizualizări, asupra unui singur grafic. De exemplu, ok, haideți să scoatem pe acesta de aici. Am rămas doar cu acesta care acționează doar asupra acestei pagini. Și acum vreau să-i dau click aici pe această vizualizare și să-i adaug o altă secție. Deci în momentul de față, acest filtru on this page are selectată secția de matematică informatică și după cum vă spuneam, este mai puternic decât acest filtru care acționează asupra acestui grafic, în sensul că eu acum, dacă vreau să văd în acest grafic datele despre o altă secție, nu pot să le văd pentru că am un filtru care acționează asupra tuturor graficelor din această pagină. Dacă mă duc și scot acest filtru, select all, mi-apar toate secțiile aici. Acum, dar strict în acest grafic pot să văd doar datele pentru științele naturii, dar acum dacă mă întorc înapoi aici la filtru on this page și selectez o altă secție în afară de științele naturii, datele din acest grafic îmi vor dispărea pentru că din nou filtrul acționează asupra tuturor graficelor din această pagină. Și acum să alegem o altă secție, filologie. După cum vedeți, aici s-a modificat. Haideți să vă și prezint. Am doar filologie. Aici vă pot asigura că este doar filologie. Aici la fel. Însă, în acest grafic nu am date vizibile pentru că cele două filtre se bat cap în cap. Ei bine, dragilor, aceasta a fost și mini-tutorialul, ca să-i spun așa, despre filtre. Sper că v-a ajutat. Dacă aveți întrebări, dacă aveți comentarii, vă rog frumos să le lăsați în partea de jos unde puteți lăsa comentariile. Totodată vă rog să dați un like, un subscribe acestui material și canalului de YouTube și vă doresc o zi frumoasă!